Băi, cam negru. Cam de toate culorile. Numai ce trebuie, nu? Și e foarte apă. Foarte, foarte apă. CLS! CLS. CLS, cred că e 3000 sau 3500 V6 benzină. Astăzi vom lucra la un Mercedes. Când ai mai lucrat la un Mercedes? De câteva zile. Da, bun, tipuri n-ai mai lucrat de mult. Benzină 3000 V6. E 3 jumate. 3 jumate, mă, hai încă 500 de la mine, poftim. O solică. Păi n-avem mașinile alea de care să plânge toată lumea că le vede că v-ați plictisit. Bă, Mercedes n-am prea avut. Am avut câteva drăguțe, am avut AMG-ul, am mai avut parcă încă una. De bine, mă, nu prea am avut, așa e, ce drept nu prea am avut. Și avem un CLS 350, Un băiat care vinde un Mercedes. benzină, 2004 mașina. O, așa veche. Da, mă, dar forma... N-are 7 electronic, nu? Bă, da. Bă, da. A, dar tu ești hoț, mai da din casă. Mă, bine, dar au văzut titlul, mă, când au dat click, bă, da, și eu sunt fraier. Am uitat că au văzut deja titlul. Gândesc în viitor, dar de fapt în trecut, dar de fapt nu contează. Da. E ceva în neregulă la pivoți, clar. Unde-i domnul pivot? Vine imediat domnul pivot. Pivot îi zicem lui Dragoș. Când aude de pivoți, aoleu, mămico! Și după aia trebuie să facem oficial prima revizie de 70 de E ceva cu micul acolo. Prima revizie de 7 electronic oficială pe canalul Coasta de Est. Trece aici ceva așa frumos. Gata, hai întâi să vină domnul pivot. Îi zicem, mă, pivot de acum? E cu perne. Să vedem. Opa! Da? Stai la perne. Acolo bagă aer. Da, da. Uite, și aici. Și ce faci acum? Poți să scoți ăla, să-l decuplezi? Da, era o sistem, dar nu știu cum e. Bine, a trebuit toată borna, de fapt. Păi dacă e borna, cred că e ok. Și am dezactivat și pernele. De ce trebuie să-i mai ăsta? Da, și eu ăsta după cuzet. E jos. Care? Aici? Tu n-ai văzut unde, dar în fine. E cu tot... Bă, cred că nu s-a mai umblat de ceva timp aici. Ai văzut? E un pic... Mercedes, mă, Mercedes. Nemți, calitate, ține o viață. O viață de păianjă. Ăla are pe etrier. Agățăm de basculă. Avem și cum. Iată, trebuie, Vălică. Păi n-ai cum, Trebuie că n-ai altfel- cum să n-ai cum. Altfel te aștept primit. Pentru de ABS, nu contest că am șanse să scot. Nu știu dacă merită să scot. Ce ușor se învârte. Urmând? Auzi? Vezi ceva la discul ăsta? Are o fi ovalizate discurile astea? Bă, hei. Doamne, ferește. Trebuie să le iau invers. Îți dai seama cum face asta la frânare?
Stai să vină toată lumea, nu pot. Să vină toată lumea. Bă, deci cu toții am auzit de discuri ovalizate. Da. Da? Da, ați văzut vreodată? Nu. Ia. Micule, vină mă, goară. Ia mai dă-i odată. Ia învârtiți mă să vadă și mic. Hai mă, învârtiți. Voi, hai că scopul pe aici. Ole. Dar să lasă-o scade, că ăla e pivotul care trebuie să-l schimb. Păi da, dar care de tot. Nu cade unde? Ce Stă în pivotul ăla? Da, păi în ce să stea? Tu să pivoți. Da. Te-a prins! Deci pivotul este cu tot cu urechi. Nu, ce e ăla, mă, că nu văd eu bine acolo. E torx. E ruginos. Ce-i spus aici, colegă? Aici e o gaură care mai scoate niște ulei. Dar trebuie să învârtim motorul. Trebuie să învârt motorul cum are gaură și la convertizor și dai drumul la ulei. Și din convertizor. Păi și ce, dăm drumul la ăla îl facem cu aparat. Dacă vrei, dăm drumul, dar Ieri, ai găsit? nu găsești ce e ăla și nu știu unde sunt toate biturile tale. Ca târziu ce este. Dar nu e acolo trebuie. Gata. Ah, e cam ușor. Băi, cam negru. Cam de toate culorile. Numai ce trebuie, nu? Și e foarte apă. Foarte, foarte apă. Viscozitatea este... 0. Slăbuț, slăbuț. Mie zic care e combinația cu 7 ghetonicul ăsta. E ok, nu e ok, bube, chestii, ai idee, știi, cunoști. Ce am întâlnit până acum, mai crapă flăcile de la grupul de valve. Din La cauza mecatronic. acidității uleiului? Sau din fabricație? Din fabricație mai mult. Din cauza uleiului pică solenoize. Ah. Dar pe placa de bază, oarecum, a mecatronicului, are o clapetă mică care ajută la schimbul de trepte. Și e făcută din plastic și de la foarte multe schimbări de trepte cedează. Și la un moment dat nu mai schimbă cum trebuie sau rămâne blocat într-o treaptă. Asta e ce am întâlnit eu până acum la ele. Și ai idee, există un fix, ceva, o reparație? Se schimbă aia. Reparații să țină o viață întreagă, nu. Doar să schimbă placa și solenoize în caz că e nevoie. Sau asteroizi, cum le zicea un coleg de-al meu. Dar ele ca și cutii schimbă ok. Da, sunt ok. Convertizoarele țin la fel ca orice alt Convertizor convertizor. clasic, adică... Da, nu au nimic special în ele. Deci pică și alea. Aia era ideea principală. În rest nimic special, chiar nimic special despre cutiile astea. Schimb ok, sunt ok, dacă le întreții, te țin mult. Dacă Adică am văzut, dacă nu mă înșel, cred că era mele, 450.000 de km sau 460.000 de km și n-a avut nicio treabă cu cutia niciodată. Dar avea schimburile făcute la maxim 80.000.
A avut o singură dată când a schimbat la 80.000, că era plecat cu un concediu sau ceva de genul. Deci, duce. Ca să zici de o cutie automată $500.000, e ceva. Fără intervenție. Și basculează în jos, că n-ai cum că e acolo. Magnet cu piulitură. Dar n-are chiar așa mult. Doar că e negru uleiul. Aia da. În mod normal trebuie să mai aibă ceva culoare uleiul, dacă îi schimb când trebuie. Schimbă între culoarea, indiferent de ce ar fi, până la urmă sunt niște angrenaje care e imposibil să nu lase puțină pielitură și să schimbe la culoare ulei. Mamă, ce mașină șmecheră! Wow! Mai e la mișto cu tigrata. Da. Hai că avem treburi importante, duceți-vă la vloguri acum. Da, mă, păi am eu treabă aici, după tine. După tine. Cu tine am treabă. Da. Și o sper. 49. Și spune-mi, te rog, la ușa noastră de la Febi, luată după seria de șasiu, cât e aici? Se filmează. Un glob de cristal aici. Să scoată aia goală, știi? Cu incantații, cu fum. Așa, în distanța asta. Deci, Dragoș, trebuie să spele baia pe silențios, că se filmează lângă noi. Merge, Dragoș, pe silențios? Asta era dat click. Uite, am murdărit-o. Uite, acolo a terminat băieția. Asta, frate, out. Da. Cum să pui prăjiturini, acum să bagi în cuptor. Dar are o prindere destul de interesantă, nu știu dacă mai ai văzut. E practic, îți prinde muchia, Da, de la baie. nu trece prin baie, propriu zis. Îți prinde cumva muchia, e o șmecherie. Cu o mică întârziere. A fost ziua lui Dragoș și a întârziat un pic. A întârziat un pic Moș Crăciun. E în Laponia, acolo e nenorocire și cu trafic. A început școala și acolo. Mamă, ce fundă. Mamă, e cu de-alea, nu? Hai, mă. Da. Ce mă, carton? Ce... Unde te trimite cartonul? La spa. Ai scos ceva acum? Conducta cu care la care trebuie să mă conectez cu aparat. Adică asta. Am înțeles. În sfârșit. Deci cam pe acolo trebuie să faci. Pentru cine se întreabă, colegul spală bidonul ca să pună uleiul Mercedes în bidonul ăsta, că din bidonul ăsta se trage în aparat. Da.
Amintești tu de asta. Nu? Să amorsează pompa încă. Gata. Deci acum bagi uleiul pe care l-ai scos L-ai scos. gravitațional. Da, exact. Din baie, din cădere, din tot. Asta e reglare nivel acum. După care băgăm schimbul ei. Și atunci... Îl ia și îl plimbă cu cutie, cu motorul pornit, cu nebunicul. Da, exact. Ia fii atent cum îi crește valoarea. Ia uite-o. Bă, dacă muncești încă 20 de ani, să vii și tu o siglă. Și după aia încă 20 mașina. Păi din câte vezi, rare și ajung la alt nivel. Secundă cu secundă ajung la alt nivel. Nu, că e doar în capul tău. Păi uite-te unde ai rămas tu acolo. N-are unul, eu sunt tot de acolo. Bă, ia lasă sta mai jos, mă. N-are unul. E deasupra noastră, Bogdan, acum, gata. Fac contra aici. Ok, bag în marș alert. Ok. Enter. Ok, noi am băgat 5,5, da? Dintre 9. Ar trebui să băgăm 3,5. Și rest după aia cantitatea maximă 3,5, da? Să fie până la 9 litri. Și acum face schimbul, ceea ce mă întrebai tu pe mine. Bine, avem o temperatură de 28, încă nu putem face reglaje de ulei. De nivel trebuie să lăsăm să meargă. I-am băgat și pentru nivel, deja. Da, și când e de temperatură... Îi dau drumul direct. Băi, ești nebun imediat acum. După ce picură, gata. Gata? Mai bag un 0,2 pentru că schimb produsele și pierde ulei. O să tragi astea afară să mai pierdă un pic ulei. Iar prins așa și... Asta a fost revizia de 7G Tronic. Bă, că s-au mai făcut în trecut, dar e prima filmată ca și procedură completă. Și partea bună este că în urma milioanelor de întrebări, ce faceți cu Golful 4, unde e Golful 4, că nu-l mai vedem. Ăla este Golful 4. Da? E tot un neam de-a lui, un verișor. Golful 4 a suferit niște intervenții. Atât pot să zic. Și în clipul următor veți vedea ce intervenții. Și sincer vă zic, e unul dintre top 3 clipuri de pe canal. Trebuie neapărat să vedeți de la Tigaia la... Ne vedem data viitoare. Pa, pa!